Hai, îmbracă-te! Tante, de ce, dragă? E așa de plăcut în casă. Tocmai mă făcusem comodă. Nu mă sili să țip. Eu nu țip cu plăcere. Unde vrei să mergi, dragă, la ora asta? Păi tu zici că e revelioanul. Și apoi eu, ca vârf administrativ, trebuie să fiu sociabil. Nu pot să mă rup de masă. Ți-am spus eu să te rup de masă? Ai îmbrăcarea! Nici nu mă gândesc. Păi, dragă, trebuie să respectăm fațada, aparențele contează. Ce vrei să se spune despre mine, că sunt un tip care nu-și iubește soția? Dar ce, se spune asta? De ce, dragă? A, fiindcă m-ai bătut odată de m-ai zvântat în fața cofetăriei Scala lângă telefonul public? Probabil, oamenii ăștia sunt foarte superficiali în gândire. Până și faptul că la un moment dat eu strânsesem bani pentru divorț, li s-a părut lor suspect. Ai, lasă-mă, Mișule, dragă, dar tu mă divinizezi. Asta ține de domeniul evidenței. Ai, în limita timpului disponibil, eu te-am făcut fericită. Asi. Hai, la, ce-a fost, a fost, gata, ajunge. Hai, îmbrăcarea. Trebuie să demonstrăm mediului înconjurător că noi suntem o familie fericită. Hei, Mișule, nu mă mișc din casă. Bai să te miști. Dacă viața este o chestie, dragă. Păi dacă se află că eu am o viață personală care lasă de dorit sau care are anumite umbre, păi eu avansez mai greu. Păi ce? Eu te iubesc, probabil, dar vreau să și avansez. Ce încredere poți să acorzi unui om care nu-și respectă soția? Niciuna. Mergem într-o vizită și tu mă sorbi cu privirea. Ce spui, Mișule, dragă, să te sorbi cu privirea? Păi da, exact așa cum ai auzit. Ce te miri așa? Să dea dracu să nu mă sorbi cu privirea, că vezi că eu sunt un om de acțiune, să știi. Să dea dracu să nu mă mângâi tu cu gingășie pe mână, că atâta trebuie. Ei. Trebuie, și asta stă în puterea noastră, să dăm impresia unei perechi fericite. Trebuie să vadă și tovarșii din conducere acolo, pe viu, să constate armonia de care este animată căsnicia noastră, nu? Trebuie să se mire cu toții, cu mici excepții. Trebuie să-și spună fiecare în sinea lui, sau mă rog, cu glas tare. Ia uite, ăștia s-au căsătorit de 3 luni și se iubesc ca în prima zi. Ce să-i faci? Dacă ne urâm în halul ăsta, trebuie să găsim și noi un modus vivendi. Ce e modus vivendi? E, am ales și eu o expresie. Puteam să aleg alte expresii, că sunt mai multe expresii. Dar uite, în mod bizar am ales expresia asta. Adică? Adică ce? Ce e supranatural în toată treaba asta? Ea închide ochii, el închide ochii. Nu? Ea cu viața ei, el cu viața lui. Un singur lucru trebuie. Domiciliul să fie același. Încolo, Dumnezeu cu mila. E bine, Mișule, dragă. Eu vreau ca bărbatul meu să fie numai al meu. Eu nu sunt o femeie modernă. Dragă Carolina, ia ascultă. Nu, dragă, te rog să nu mai spui Carolina. Să nu mai spui niciodată Carolina. E monstruos ce-mi ceri. Dar ce-ți cer eu? În definitiv, ce-ți cer eu în esență? Nimic mai simplu. Mergem într-o vizită, acolo au să fie niște tovarăși din comitetul de conducere. O să le demonstrăm că familia noastră nu e pe ducă, bem un șpriț, mâncăm ceva, dansăm puțin, luăm un taxi și venim acasă. Ce așa greu? Da, chiar, dragă, știi că ai dreptate. Hai, spune-mi ce să fac și fac. Păi așa, să-i vezi. Știi că dacă stau și mă gândesc bine, de fapt, tu nici nu ești așa rea. Hai. Dacă aș avea convingerea că ne vede cineva, eu te-aș săruta de-a binelea. Uite, te ascult cu maximă atenție. Da. Tu ai să-mi tai friptura. Îți dau așa un simplu exemplu din multele exemple pe care le-aș putea da. Aha, deci îți tai friptura, să știi că asta nu mi se pare ceva supranatural. Bun, merg cu logica mai departe. Ce faci, Mișule? Merg cu logica mai departe. Așa, ai să dansezi toată noaptea cu mine. Normal, odată ajuns în brațele mele, te lipești strâns de mine, mă privești languros. Mă rog, ce să te învăț eu pe tine toate fleacurile astea? Ce dracu, ai și tu feminitatea ta, nu? Am, dar tu în comparație cu mine ești mult mai inteligent. E, cine nu e mai inteligent în comparație cu tine? Merg cu logica și mai departe. Mai departe? Mai departe, adică să fii plină de atenție. Acele mici drăgălășenii, care sunt mici în aparență, dar de fapt sunt foarte importante. Mișulică, Ce faci? Dar niciun rost. Nu ne vede nimeni. Ți-am spus-o și ți-o mai repet. Manifestă sentimentele numai și numai în public.
Dragă, eu ți-o spun cu toată sinceritatea că n-am niciun interes, nu că ești tu de față. Acum, dar să știi, Mișule, dragă, eu te iubesc. Dar ce îmi spui mie asta? Spune de față cu lumea. E. Aici, între noi, poți să mă și detești, că nu mă supăr. Ei, uite, dragă, ironia soartei face că eu, cu toate defectele tale, te iubesc, Mișule, pe tine, cu toate defectele și calitățile tale. Termină-mă, omule, mă! Păi tu nu vezi că nu ne vede nimeni? Ei, ai puțină răbdare să ajungem și noi în public. Acolo, în public, poți să dai drumul la toate pasiunile. În public dai drumul la pasiuni. Ei, între oameni poți să mă și ciupești, dacă vrei. Dar aici, între noi, n-are niciun rost. Dacă eu mă gândisem să-ți spun asta ție. Am impresia că tu mă iubești cu adevărat. Da, mă. Exact. Sunt sincer. Păi să nu fii sinceră, să fii ipocrită în sentimentele tale. Nu, po, drag, asta e o forță care mă depășește. Ascultă, eu n-am nevoie de dragoste, eu am nevoie de aparență, atât Mișule, și nimic mai mult. Mișule! Nu mai spune Mișule, soro! Dragă, ți-am spus-o și ți-o repet. Asta e o forță care mă depășește, eu te iubesc! Dar n-am nevoie să mă iubesc, eu nu te iubesc, vezi cine sună acolo! A! A venit tovarășul Petrescu, a venit să ne ia! Tovarășul director personal? Iubitul! Puteți intra, tovarășul Petrescu! Iubitul!